Salutare prieteni, eu sunt Bogdan, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube. În această zi, cum v-am promis și în videoclipul anterior, dacă nu l-ați văzut, episodul 1, intrați în primul link din descriere și o să vedeți episodul 1 și după aceea reveniți la episodul 2 și episodul 3 din despachetări. Bineînțeles că v-aș ruga să-mi dați un follow pe Instagram și pe TikTok pentru că m-ar ajuta foarte mult. Și dacă vă place și vouă ce mi-au comandat acești perechi de Adidas și mai îmi trebuie să vină acești perechi de ochelari, aveți linkul în descriere de la Adidas. Bineînțeles că e al doilea link din descriere și al treilea și al patrulea Instagram și TikTok-ul meu. Aceasta este cutia. E neagră. Are mărimea aici, se vede, 41. Eu am deschis doar așa și m-am uitat la ei, dar nu i-am probat și o să-i probez mai târziu, pentru că acum mi-e foarte silă, m-am trezit de-abia din somn și m-am trezit cu comanda la poartă. I-am luat, m-am uitat, mai am două perechi de Adidas, eu, mama, tata. Și o să-i vi arăt și pe aceea, dar mai întâi hai să vi arăt pe ăștia. Nici nu i-am scos din cutie, doar am făcut jip și m-am uitat la ei. Deci, hai să începem. Aceștia. În cutie nu mai e nimic, desigur. Wow. E foarte, se simte foarte ușor în mână. Stai să vi-l arăt și pe celălalt. Gemini. Cam așa arată. Nike. Se simte foarte ușor în mână, nu știu de ce. E foarte fain. Am ales mărimea 41 pentru că știu că asta port la încălțăminte. Acum nu știu dacă mi-o veni. I-am luat pentru a merge undeva. V-am zis, pe 25 va apărea un videoclip foarte, foarte drag mie și foarte special de pe acest canal. Așa că nu uitați, pe 25 august fiți cu ochii pe canalul acesta de YouTube pentru că va apărea ceva super! Și pentru mine, dar și pentru voi va fi super pentru că știu că o să vă placă. Dar nu i-am luat pentru acel eveniment, l-am luat pentru alt eveniment care o să vedeți tot pe aici pe canalul ăsta de YouTube. Mie îmi plac foarte mult, gen eu vroiam să-mi iau pe albastru, gen avea albastru înăuntru, dar n-avea mărimea mea, așa că i-am luat pe ăștia. Și ăștia îmi plac foarte mult, dar nu știu, parcă mai mult îmi plac cei al lui tata. Da. Hai că vi arăt și pe ăia la alții. Aici sunt și celelalte comenzi. Plus a mea. Da, desigur. Hai să le despachetăm și pe astea. Ăștia salut mama. Cam așa arată. Albi, la fel ca ai mei. Albi, nicio diferență. Bine, este o diferență că sunt roz. Aici are și gel. Ce-o fi ăsta? Ăsta, pliculețul ăsta. Nu știu dacă se vede. Scrie ceva gel. Îl las aici. Și avem șnurul. În fine. Scoatem hârtia din ei. Mai are aici ceva. Gel. Hârtii. Cam așa arată în interior. Numărul 39. Îs albi.
și roz, alb cu roz. E foarte frumos, îmi place. Uitați. Și înăuntru scoatem hârtia afară cu hârtia asta și da, trebuie să-i bag șnurul și sunt foarte frumoși. Mie nu îmi place. La Adidas și mei îi dau 9,50. A mamei îi dau 9. Leu. Adidas și mamei îi dau 9,80. Iar acum, în sfârșit, îi despachetăm a tatei. Da. Bine că ești tu, nu? Ăștia, stați, are ceva înăuntru? Nu, n-are. Și aceștia sunt a tatei. Așa vreau să-mi comand, dar n-avea. Atunci, pe moment, n-avea și după ce am făcut comanda, a băgat în stoc și numărul meu. Și i-am cumpărat lui tata acești Adidas, care sunt mărimea 43. Și atunci mi-a părut foarte rău, dar nu puteam să anulez comanda pentru că deja ăștia veneau spre mine, adică spre casă. Ăștia sunt foarte frumoși, îmi plac la nebunie, sunt așa mai pe... de 2021, și ai mei sunt de 2021, dar mai vechiuți, cam așa. Și ăsta, cred că unul e mai mare, unul e mai mic. Nu, tot 43 îs. Scoatem hârtia. Câtă hârtie bag oamenii ăștia în Adidas. Și ăștia, pardon. Ăștia îi dau 10 din 10. Pentru că îmi plac foarte, foarte, foarte mult. Și acum marea dezbatere. Să-i luăm așa. Uitați și ei Adidas. Foarte fain, foarte frumoși. Dar ăștia îs ai mei. Nike. Da. Și în rest trebuie să mai aștept acești perechi de ochelari și am terminat seriile. Cu voi a fost Bogdan și perechile lui de Adidas albi. Nu uitați, aveți în al doilea link din descriere site-ul către acești Adidas. Apropo, i-au făcut discount ieri, noi am dat comandă de sâmbătă, luni au apărut mărimea 43 în stoc, am comandat 43 și au făcut o mărire de preț, o scădere de preț, pardon. Și noi am apucat să luăm și ăștia, și ăștia la un preț foarte mare, pentru mine mi se pare foarte mare, dar dacă intrați acum e un preț foarte accesibil, așa că intrați și uitați-vă, dacă vă place ceva, comandați. Da. Eu am fost Bogdan, așteptați episodul 3 și n-am ce să vă mai zic.